Inima lui Ricardo a bătut intens când a intrat în adăpostul pentru copii. Pașii lor răsunau prin coridoarele neocupate. A fost acolo dintr-un motiv simplu și nobil, să aducă puțină bucurie copiilor care nu cunoșteau confortul casei. În timp ce mergea, purtând pungi pline cu jucării, gândurile ei se rătăceau către un trecut dureros pe care încerca să-l lase în urmă. În mijlocul acelei încăperi tăcute, a văzut o fetiță care ținea strâns un pluș uzat. Ochii lui îi întâlniră pe ai ei și, pentru o clipă, lumea din jurul ei păru să dispară. Avea aceeași ochi adânci și aceeași expresie dulce pe care el o iubea atât de mult. Parcă timpul s-ar fi oprit, prinzându-le într-un moment de pură suferință și speranță. Dar înainte ca el să poată reacționa sau să se apropie de ea, amintirile i-au invadat mintea ca valurile care se izbesc de stânci. Și-a amintit de Lara, iubita lui soție, și de fericirea pe care o împărtășeau înainte ca soarta crudă să-i despartă. Și-a amintit de momentele tandre, de râsetele împărtășite și de visele pe care le-au construit împreună. Mintea lui s-a întors și mai departe în zilele de luptă și incertitudine când încercau să conceapă un copil. Lara a trecut prin nenumărate întâlniri medicale, tratamente dureroase și nenumărate lacrimi vărsate. Dar nu și-au pierdut niciodată speranța sau nu au renunțat la visul lor de a avea o familie. În sfârșit, a venit vestea mult așteptată, Lara era însărcinată. Bucuria lor era debordantă în timp ce așteptau cu nerăbdare sosirea prețiosului lor copil. Când Sofia a venit pe lume, parcă soarele ar fi strălucit mai puternic, luminându-le viețile cu o lumină radiantă. Cu toate acestea, acea lumină a fost rapid umbrită de întunericul coșmarului care a urmat dispariția Sofiei. Golul pe care l-a lăsat în urmă a sfâșiat inimile lui Ricardo și Larei în bucăți. Au căutat-o neobosit, dar timpul a trecut fără încetare, fără a lăsa nicio urmă despre locul ei. Acum, în fața acelei fetițe din adăpost, o flacără de speranță s-a reaprins în interiorul lui Ricardo. Era posibil ca, după toți acești ani de suferință, să-și fi găsit în sfârșit fiica pierdută. Dona Marta, o femeie blândă, cu riduri moi, care povestea despre o viață dedicată îngrijirii copiilor, s-a apropiat de Ricardo cu un zâmbet cald pe buze. Ochii i-au strălucit de bucurie autentică când l-a întâmpinat pe acest om generos care adusese puțină lumină pentru a lumina ziua cenușie a adăpostului. În timp ce dona Marta îi mulțumi lui Ricardo pentru generozitate, el și-a întors privirea o clipă pentru a o saluta. Când ochii lui s-au întors acolo unde micuța ținea plușul, ea a dispărut. Un sentiment de disconfort îi străbătu sufletul, de parcă i-ar fi alunecat ceva printre degete. Nu a avut timp să se oprească, în vreme ce sunetul fericit al copiilor umplea camera. S-au înghesuit în jurul pungilor de jucării cu fețele luminate de zâmbete strălucitoare în timp ce își aleg noile comori. Atmosfera a fost plină de râsete, strigăte de fericire și o energie molipsitoare care a umplut inima lui Ricardo de căldură. În timp ce copiii se bucurau de cadouri, doamna Marta l-a condus pe Ricardo prin cameră, arătându-i masa plină cu dulciuri și delicii pe care le pregătiseră în cinstea lui. Prăjiturile colorate, cupcakes decorate și munții de ciocolată au făcut ca ochii lui Ricardo să strălucească de nostalgie pentru zilele mai simple, când viața era doar o succesiune de momente fericite. În ciuda bucuriei care radia în jurul lui, o umbră persistentă plutea asupra lui Ricardo, acea fetiță care ținea o jucărie nu i-a părăsit niciodată mintea, deoarece știa, cu o amară certitudine, că acea jucărie îi aparținea Sofiei lui. Chiar dacă a lucrat pentru a aduce bucurie copiilor de la adăpost, o parte din el a rămas fixată pe speranța de a-și regăsi fiica pierdută. La sfârșitul petrecerii, când emoția s-a domolit și copiii au început să-și a rămas bun, o fetiță cu păr blond și ochi strălucitori s-a apropiat de Ricardo, ținând jucăria cu un zâmbet timid pe buze. Numele ei era Ana și iradia o inocență captivantă care i-a atins inima lui Ricardo.
Cu un gest amabil, Ana l-a strâns pe Ricardo într-o îmbrățișare strânsă, mulțumindu-i cu cuvinte sincere pentru petrecerea minunată pe care a oferit-o. Inima i s-a încălzit de recunoștința autentică a acelui copil, iar el i-a întors gestul, punându-i un sărut blând pe frunte. Cu toate acestea, ochii ei nu s-au îndepărtat de plușul pe care îl ținea în brațe. Fiecare detaliu, fiecare cusătură uzată, a observat cu atenție, încercând să găsească vreun indiciu, vreun semn că această jucărie ar putea fi aceeași pe care o dăduse fiicei sale iubite cu ani în urmă. Atingerea moale a Anei l-a adus pe Ricardo înapoi în momentul prezent, dar îndoiala a persistat în mintea lui, o umbră tăcută care îl va însoți până când va descoperi adevărul. Întors acasă, Ricardo a raportat totul soției sale, Lara, cu o speranță reînnoită strălucind în ochi. Dar în loc să-și împărtășească entuziasmul, Lara a reacționat rece. Expresia îi era întărită de durere și de timp. Ea îl întrerupse cu un gest nerăbdător, refuzând să mai audă. Cuvintele lui tăioase răsunau în liniștea sufocantă a încăperii. L-a certat că s-a implicat prea mult în petrecere, că și-a permis să viseze când realitatea era atât de sumbră. Lui Ricardo i s-a frânt inima la indiferența soției sale, dar s-a reținut, înghițind gustul amar al respingerii. Respectând durerea Larei, s-a repetat în tăcere, chiar dacă asta însemna să-și înăbușe propria speranță. În acea noapte, Ricardo a fost cufundat într-un vârtej de amintiri dureroase, în timp ce coșmarurile l-au târât înapoi în ziua în care micuța sa Sofia a dispărut. Era o după-amiază însorită, de genul care anunță sosirea primăverii. După o iarnă grea, orașul era plin de energie festivă, aromele tentante ale crepselor plutind prin aer. Familia era împreună, înconjurată de o aură de fericire și anticipare. Lara, vrăjită de atmosfera fericită, a decis să ia acasă un crep ca simbol al prosperității pentru compania lor. În timp ce ea a plecat să facă achiziția, Ricardo și Sofia au rămas în piață, bucurându-se de soare și de briza blândă. Sofia, cu inocența ei copilărească, alerga printre jucăriile parcului, râsul ei contagios umplând inima lui Ricardo de bucurie. O privea cu un zâmbet iubitor pe buze, pierzându-se în frumusețea simplă a acelui moment familiar. Dar apoi telefonul a sunat, întrerupând liniștea după amiezii. Ricardo, cufundat într-un apel de afaceri, abia putea auzi vocea de la celălalt capăt al firului, în timp ce se străduia să se concentreze. Când în sfârșit închise, un fior de panică i-a curs pe șira spinării când și-a dat seama că nu o mai văzuse pe Sofia de ceva vreme. Inima i-a bătut în piept în timp ce căuta frenetic prin mulțime privirea familiară a fiicei sale. Și atunci, când Lara s-a întors cu creponul în mână, întrebarea ei despre Sofia l-a lovit ca un fulger. Cu o voce tremurândă, a răspuns că fetița era pe toboganul parcului. Dar când ochii lui au întâlnit locul gol în care ar fi trebuit să fie Sofia, lumea din jurul lui părea să se prăbușească. Disperarea l-a pus stăpânire pe el, trupul lui tremură de suferință în timp ce alerga dintr-o parte în alta, țipând numele fiicei sale pierdute. Și așa a început coșmarul, lăsând cicatrici adânci care nu aveau să dispară niciodată. Trecuse o lună de la vizita lui Ricardo la adăpostul pentru copii, dar imaginea acelei fetițe ținând animalul de pluș încă îi bântuia gândurile. Nu putea scăpa de îndoiala care îi mistuia inima, cum putea acel copil să aibă o jucărie care să aparțină fiicei lui. Poliția nu găsise niciodată vreun indiciu despre Sofia, iar lipsa de știri îi rotea spiritul. Răceala Larei, care părea să fie acceptat pierderea Sofiei ca pe un doliu permanent, nu a făcut decât să-și intensifice propria durere. Ricardo a refuzat să creadă că fiica lui era moartă, își dădea speranța de a o găsi în viață. S-a hotărât să se întoarcă de data aceasta la adăpostul pentru copii cu scuza că le-a luat copiilor caiete și cărți pentru copii, fiind cunoscut pentru generozitatea sa.
A fost primit cu căldură de dona Marta, care l-a lăsat liber să exploreze locul, dar Ricardo avea un alt scop în minte, trebuia să găsească din nou acea fetiță, să afle unde se află și să vorbească cu ea. În timp ce se plimba prin holuri, privindu-i pe copii ocupați cu activitățile lor, inima îi bătea repede. Fiecare chip, fiecare zâmbet, fiecare râs păreau cu un pas mai aproape de a găsi adevărul pe care îl căuta. S-a dus într-una din camerele în care desenau niște copii. Ochii lui au străbătut camera până când, în cele din urmă, a văzut-o. Ana stătea într-un colț, concentrată pe desenul ei. Același plus era lângă el, iar vederea jucăriei a făcut ca inima lui Ricardo să bată. Se apropie încet, încercând să nu o sperie. Când a ridicat privirea și l-a văzut, un zâmbet timid i-a luminat fața. "Bună, Ana," spuse el cu o voce blândă, încercând să ascundă urgența din tonul său. "Îți amintești de mine? Am adus acele jucării luna trecută." Ea dădu din cap, cu ochii ei curioși și inocenți. "Da, îmi amintesc. Mulțumesc pentru petrecere." Ricardo a zâmbit, simțind o stropire de emoție. "Am vrut să întreb despre plușul tău. Îți place mult de ea?" Ana strânse jucăria la piept, zâmbetul ei lărgându-se. "Da, este preferatul meu." "Poți să-mi spui de unde l-ai luat?" Întrebarea a ieșit aproape ca o șoaptă, dar știa că răspunsul ar putea schimba totul. Ana s-a gândit o clipă, cu ochii ei mici îngustându-se de concentrare. "O am de când am ajuns aici. Mi l-a dat o doamnă. Ea a spus că este special." Inima lui Ricardo aproape s-a oprit. Trebuia să afle mai multe. "Știi numele acestei doamne?" a întrebat el înainte ca Ana să poată răspunde. Dona Marta a apărut la ușă, chemând copiii la o gustare. Ricardo simți că timpul îi strecoară printre degete, dar știa că nu se poate grăbi. "Mulțumesc, Ana, ești foarte amabil," a spus el, mângâindu-i ușor capul înainte de a se îndepărta. Mintea lui Ricardo bâzia de întrebări când a părăsit adăpostul. Găsise un indiciu, deși unul mic, și știa că nu se va odihni până nu va descoperi întregul adevăr despre fiica lui și acel misterios pluș. Confirmarea că plușul îi aparține Sofiei l-a umplut pe Ricardo cu un amestec de speranță și disperare. Timp de 10 ani, el și-a căutat fiica ca pe o fetiță prinsă în amintirile unui trecut îndepărtat. Dar acum trebuia să-și ajusteze căutarea pentru o tânără adolescentă. Cu o hotărâre reînnoită s-a întors la adăpostul pentru copii, hotărât să împartă totul cu dona Marta și să-i caute ajutorul. Ajuns la adăpost, a fost primit cu aceeași ospitalitate ca întotdeauna. Cu toate acestea, de data aceasta a existat o greutate în inima lui pe care nu a putut-o ignora. Dona Marta l-a îndrumat către biroul ei, un spațiu primitor plin de cărți și jucării pentru copii. "Ricardo, mă bucur să te revăd. Cum te pot ajuta azi?" întrebă ea, observând seriozitatea de pe chipul lui. Ricardo respiră adânc înainte de a începe. "Dona Marta, trebuie să vă împărtășesc ceva foarte personal. Fiica mea, Sofia, a dispărut acum 10 ani. La ultima mea vizită aici, am văzut o fetiță, Ana, cu un animal de pluș care i-a aparținut Sofiei. Sunt sigur de asta." Doamnei Marta a făcut ochii mari de surprindere. "Doamne, e groaznic. Cum poți fi sigur că jucăria este aceeași? Am recunoscut fiecare detaliu, fiecare semn mic. Eu și soția mea am cumpărat acel ursuleț special pentru Sofia. Are o fundită cu numele ei pe ea, facându-le un cadou unic. Trebuie să știu cum a ajuns acea jucărie aici și care este legătura dintre Ana și fiica mea, Sofia." Dona Marta a simțit că empatia îi înmoaie trăsăturile. "Am înțeles, Ricardo. Să ne dăm seama împreună.
Voi verifica înregistrările Anei și voi vedea dacă putem obține indicii despre cine a adus-o sau orice informații relevante. Se ridică și începu să cerceteze dosarele, căutând dosarul Anei. Ricardo simți inima bătându-i de anxietate, sperând că această căutare va arunca puțină lumină asupra misterului din jurul fiicei sale. După câteva minute de căutare, doamna Marta a găsit ceea ce căuta. Iată, spuse ea, dându-i formularul lui Ricardo. Ana a fost adusă de o femeie pe nume Sofia acum vreo 2 ani. Nu avem prea multe detalii despre Sofia, doar că a pretins că a găsit-o pe Ana singură și neajutorată. Sofia, repetă Ricardo, încercând să-și amintească dacă acel nume îi era cunoscut. Trebuie să vorbesc din nou cu Ana. Poate că își amintește altceva despre Sofia sau despre cum a găsit ursulețul. Dona Marta dădu din cap. Desigur, o voi suna. Să vedem ce mai putem afla. Câteva clipe mai târziu, Ana a intrat în birou, cu privirea curioasă și puțin temătoare când a văzut seriozitatea adulților. Bună, Ana, începu Ricardo cu un zâmbet reconfortant. Trebuie să mai vorbim puțin despre ursulețul tău de pluș. Îți mai amintești ceva despre fata care ți l-a dat? Sofia, așa o cheamă, răspunse Ana, mi-a dat de mâncare și a avut grijă de mine. Mi-a spus că ursulețul de pluș este special, dar nu mi-a spus cui îi aparține. Ricardo a simțit un amestec de frustrare și speranță. Cel puțin acum avea un nume și o legătură directă. Mulțumesc mult, Ana, ai fost foarte curajoasă. După ce Ana a plecat, Ricardo s-a întors către dona Marta. Trebuie să o găsesc pe Sofia. Ea este cheia pentru a afla unde este Sofia. Dona Marta a fost de acord. Vom folosi toate resursele pe care le avem pentru a o găsi. Nu ne vom da bătuți până când nu veți avea răspunsuri. Ricardo a părăsit adăpostul pentru copii cu o nouă misiune și o flacără reînnoită a speranței. Acum avea o pistă concretă și nu avea să se odihnească până nu o va găsi pe Sofia și și-a reunit din nou familia. Ricardo s-a întors acasă cu inima bătând, știind că trebuie să împărtășească noile sale descoperiri cu Lara. A intrat în camera în care stătea soția lui, răsfoind un album cu fotografii vechi. Chipul lui melancolic reflecta durerea unui deceniu de incertitudine. Văzând-o așa, determinarea lui Ricardo s-a întărit și mai mult. Lara, începu el încet, apropiindu-se de ea. Am ceva important să-ți spun. Lara ridică privirea, ochii ei obosiți îi întâlnesc pe ai lui. Ce s-a întâmplat, Ricardo? Se așeză lângă ea, luându-i mâinile. Astăzi, la adăpostul pentru copii, am confirmat că plușul pe care îl ținea Ana este chiar al Sofiei. Eu și cu dona Marta am descoperit că o femeie pe nume Sofia a adus-o pe Ana la adăpost în urmă cu 2 ani. Trebuie să o găsim pe Sofia. Lara, care inițial părea sceptică, a început să plângă, lacrimile curgându-i în tăcere pe față. Crezi că asta ne poate duce la fiica noastră? Ricardo dădu din cap, cu ochii strălucind de speranță reînnoită. Da, Lara. Avem șanse reale să o găsim pe Sofia. Cu inimile împletite de speranță, Ricardo și Lara au început o căutare neobosită a Sofia. Au căutat înregistrări, au vorbit cu oamenii din apropiere și au urmărit fiecare indiciu disponibil. Săptămânile au trecut într-un maraton de investigații și interviuri, până când în cele din urmă un nume și o adresă i-au condus la o patiserie modestă din centrul orașului. În ziua decisivă au ajuns cu nervii la brutărie. Soneria ușii sună încet când intrară, aroma dulce a coacerii umplând aerul. În spatele teșghelei, o femeie tânără, drăguță, cu părul blond prins într-un coc neglijent, a servit clienții cu un zâmbet cald. Ricardo și Lara știau că aceasta era Sofia. Cu inima grea, s-au apropiat de teșghea.
Sofia a ridicat ochii și a zâmbit, fără să bănuiască vârtejul de emoții care i-a stârnit pe cuplul din fața ei. Bună, cu ce te pot ajuta? A întrebat el cu vocea blândă și primitoare. Ricardo făcu un pas înainte, cu vocea plină de emoție. Sofia, numele meu este Ricardo și aceasta este soția mea, Lara. Am venit să vorbim cu tine despre o fată pe nume Ana pe care ai adus-o la adăpost acum 2 ani. Zâmbetul Sofiei a dispărut, înlocuit de o expresie de surpriză și teamă. Da, îmi amintesc de Ana, de ce întreb de ea? Lara respiră adânc, cuvintele ieșind agitate de emoție. Fiica noastră, Sofia, a dispărut acum 10 ani. Plușul pe care Ana i-a aparținut Sofiei. Trebuie să știm tot ce ne poți spune despre cum ai găsit-o pe Ana și dacă știi ceva despre fiica noastră. Sofia tăcu o clipă, procesând informația. Ochii li s-au umplut de compasiune când și-au dat seama de adâncimea durerii și a speranței cuplului. Am găsit-o pe Ana rătăcind singură într-un parc. Era neputincioasă și flămândă, așa că am dus-o la mine acasă și am avut grijă de ea un timp înainte de a o duce la adăpost. Nu a vorbit niciodată prea mult despre trecutul ei, dar era ceva special la ea și la acel ursuleț de pluș. Întotdeauna spunea că ursulețul o făcea să se simtă în siguranță. Ricardo și Lara au schimbat o privire plină de așteptare și teamă. Ai idee de unde ar fi putut veni? A întrebat Ricardo. De ce ai decis să o ajuți să o găsești pe Sofia? Sofia se gândi o clipă, cu sprâncenele încruntate de concentrare. A menționat vag un loc în care obișnuia să se joace, un parc cu o fântână mare și mulți copaci, dar nu știa niciodată exact unde. Și odată ea a vorbit despre o casă cu o ușă roșie. Lara și-a pus mâna peste gură, încercând să-și rețină un suspine. Casa părinților mei are o ușă roșie. Sofia obișnuia să joace acolo. Ricardo simți un val de speranță invadându-i pieptul. Sofia, poți te rog să ne duci în parcul unde ai găsit-o pe Ana? Sofia s-a simțit vizibil mișcată de situație. Desigur, pot. Să mergem chiar acum. Au părăsit brutăria și au urmat-o pe Sofia până în parcul unde o întâlnise pe Ana. La sosire, Ricardo și Lara au început să exploreze locul cu o hotărâre reînnoită. Au arătat fotografii cu Sofia și, încet, au început să iasă la iveală fragmente de informații. În cele din urmă, o femeie în vârstă care locuia lângă parc și-a amintit de o fată care semăna cu Sofia și care obișnuia să se joace acolo acum câțiva ani. Ea a menționat o casă cu o ușă roșie, unde fata fusese văzută ultima oară. Cu inimile batându-le, Ricardo și Lara au urmat traseul până la casa menționată mai sus. Când au ajuns, au văzut ușa roșie pe care o descrisese doamna. Au bătut la ușă cu îngrijorare, așteptând un răspuns care le-ar putea schimba viața. Ușa se deschise încet, dezvăluind o femeie în vârstă cu un zâmbet primitor. Vă pot ajuta? Întrebă Lara cu vocea înnecată de emoție. Vă rog, o căutăm pe fiica noastră, Sofia. Ați văzut o fată care se potrivește cu această descriere? A întrebat Ricardo. Femeia s-a uitat la fotografie și i s-a luminat fața. Da, o cunosc. Ea locuiește în apropiere cu o familie care a găsit-o, te voi duce acolo. Au urmat-o pe femeie într-o casă simplă, nu departe. Când ușa s-a deschis, Ricardo și Lara și-au ținut respirația. Acolo era Sofia, acum o tânără adolescentă, care îi privea cu aceiași ochi pe care nu i-ar uita niciodată. Tată, mamă, șopti el, cu lacrimi curgându-i pe față. Știam că vei veni să mă găsești. Cu inimile pline de bucurie și emoție s-au îmbrățișat, în cele din urmă s-au reunit după un deceniu de durere și separare.
Speranța care nu-i părăsise niciodată se transformase într-o realitate miraculoasă, aducând-o pe Sofia înapoi acasă. Bătrâna care i-a îndrumat spre Sofia i-a privit pe Ricardo și Lara cu un amestec de bucurie și tristețe. "Mă numesc Marguerite," începu doamna, invitându-i în casa ei modestă. "Am găsit-o pe Sofia acum 10 ani, singură și speriată lângă parc. Nu știa numele ei complet și nici de unde vine, avea doar acel ursuleț de pluș și un zâmbet care mi-a topit inima." Așezați în sufrageria mică, Ricardo și Lara ascultară cu atenție în timp ce Marguerite continua. "Nu am fost niciodată la poliție pentru că mi-a fost frică. Speriată că, dacă ar fi dusă la un adăpost pentru copii, ar putea trece prin ceea ce am trecut eu. Eram un copil orfan, am crescut într-un adăpost unde nimeni nu a vrut să mă adopte. Am fost abandonat și știam cum e să te simți nedorit. De fiecare dată când mă gândeam să sun la poliție, mă cuprinse o durere profundă. Dacă părinții ei ar fi abandonat-o. Dacă ar ajunge într-un loc ca mine, fără dragoste, fără familie. Nu puteam lăsa să se întâmple asta. Am decis să am grijă de ea, să o iubesc ca pe propria mea fiică." A început să-mi spună mamă. "Sofia a adus lumină în viața mea, o viață care a fost mereu marcată de singurătate." Marguerite făcu o pauză, privind-o tandru la Sofia. "Știam că într-o zi ai putea să apari. Așa am sperat. Dar pe măsură ce timpul a trecut, am iubit din ce în ce mai mult prezența ei în casa mea. Ea a fost bucuria mea, motivul meu de a trăi. Nu putea suporta gândul că ar fi rănită sau abandonată din nou." Ricardo și Lara au auzit fiecare cuvânt cu lacrimi în ochi. Au putut simți adâncimea dragostei și îngrijorării pe care Marguerite le avea pentru Sofia. Ea nu a fost o răpitoare, ci o salvatoare. Frica și dragostea o protejaseră pe fiica ei în toți acești ani. Când Marguerite și-a terminat povestea, Lara s-a apropiat de ea, ținându-se de mână. "Mulțumesc, Marguerite. Îți mulțumim că ai grijă de fiica noastră, că ai iubit-o când nu am putut. Îți înțelegem frica, trauma. Ai salvat-o pe Sofia și ai făcut-o să se simtă iubită și în siguranță." Ricardo dădu din cap, simțindu-se ușurat. "A fost din dragoste, Marguerite. Înțelegem că teama ei era că Sofia va fi din nou abandonată. Suntem recunoscători pentru tot ce ai făcut pentru fiica noastră." Marguerite a plâns de ușurare și de emoție, simțind că în sfârșit greutatea temerilor ei era împărtășită și înțeleasă. Sofia, acum reunită cu părinții ei biologici, a îmbrățișat-o pe Marguerite, sunându-și mama încă o dată, recunoscând dragostea necondiționată pe care o primise întotdeauna. Casa care a fost cândva un refugiu pentru o fată pierdută și o femeie singuratică a devenit acum un simbol al iubirii, al compasiunii și al forței speranței. Împreună, Ricardo, Lara, Sofia și Marguerite au găsit o nouă formă de familie, unite de destin și iubire care transcende timpul și circumstanțele.